Să-mi bag picioarele. Păi aici e accident. Bă, dar tu ești nebun, a spart-o în două. Bă, dar omul din mașină unde, mă? Gata, e. Cine știe pe unde e omul prăștiat? Hai, Semnătoare cineva la poliție. cred că nu. Hai, ce e aici? Accident, de accident. Băi, dar ce? Ia uite. Ia uite acolo. El e? Nu e ăla? Uite acolo unde e carne. Da, uitați acolo. Mamă, să-mi bag pula ce intră în mâinile. Da? Omul e acolo, dar e mort. Ia uite acolo. Ce e? Ia uite acolo capul. Unde? Uite capul lângă tine. Bă, ești nebun, unde? Uite-l, mă, acolo, mă. Nu-l vezi? Doamne, Hai să bag pula mine să... ce mi-ai dat? Dar șoferul unde? Unde e șoferul? Ăsta e împrăștiat tot aici. E împrăștiat totul. Să-mi bag pula. Dar nu... Și eu am zis că i-a explodat roata. Uite aia, uite. Uite, omul. Nu-i vezi capul? Uite-i capul. Bă, ești nebun. Bucăți l-a făcut, praf. Praf l-a făcut. Ia uite pe acolo ce-a mai rămas. Hai să bag pula mea, storc stomacul. Ce mașină a făcut? Nici nu știu ce mașină. BMW. Dar nici nu s-a... BMW, mă, e. După spoiler e BMW. Păi da, sună... Sună-mă la 112 un pic ca să vină...